țări contra... Ce are în el? Nu confunda. Ce are în el, am întrebat. Injectat, bă, hai mă, că Asta trebuie să Injectarea cărnii și apoi meseria în România. Că nu știe nimeni ce înseamnă carne prăjită. Sigur e așa. Ca un puișor mic să ajungă mare. Foarte ușor o tumoră mică o face mare. Au mulți hormoni și factori de creștere. Și atunci sunt o hrană animală, are hormoni care trec de la hrană în noi și hormonii își continuă activitatea ei, nu sunt de ce bun, cantitate multă, dacă suntem bolnavi. Obezitatea la copii este epidemică în România. Peste jumătate din legumele și fructele produse în Europeană depășesc normele admise de pesticide, de azotați, și atunci, fructul e bun, dar dacă eu l-am otrăvit,